cred că este o cupolă care este peste SRI, peste 2 și un sfert. Și peste SIE, peste toți, da. pentru E chiar o că cupolă. Descrierea perfectă, descrierea perfectă de a nici cerul nu vezi. Îți întunecă cerul dacă te urci. Exact cum spartanii, acum 2500 de ani aproximativ, au spus despre persani când atacau iscoada lor, ei vorbeau foarte puțin, laconic, câteva cuvinte. Și regele Spartei de atunci a întrebat, sunt mulți? Da. Cât de mulți? Cu săgețile lor întunecă cer. Și el spune, e bine, astăzi ne vom bate la umbră. Așa sunt și eu, cu cupola asta. Mă bat pe la umbră. Întunecă cerul. Nu mă interesează. Am o singură viață și nu vreau să o trăiesc în genunchi. Am prost obicei, dar mă ridicam în picioare și am zis că stau așa.